Da, deoarece nu puteam intra pe altceva. Hai, dă o dată. Eu eram într-un meci, era 2-1 pentru mine. Și ce? Trebuia să nu pierd. Și nu vreau să pierd. Mai ales că... Intru și eu acum pe Dream League. Eu joc destul de bine și nu vreau să pierd. Capitanul Alais. Alai joacă foarte bine, a dat 15 goluri în meciurile astea. În meciurile Mi-am trecute... dat un pic tare. Era să dau un gol, a zis și... Bă, am intrat pe Street. Ce caca. Te rog, mai juram video. Bum, cât ce gol ți dau. Gânțel încet că o să deranjeze. Am maxim gâțel. Bine, este full time, oameni buni. Barazita, la ei și la mea, da, mult și lua. Și Alais. Da, să vedem câte echipe mai avem de bătut. Deci dacă vă spun câte echipe mai avem de bătut, muriți. Wow. Au jucat mai Asta termina prima repriză. Caudră. My profile. Game settings. Ok, haideți să facem și noi o schimbare pe spinat. Aoleu, Loa, nu vine să cred. A fost ruptă meciul trecut și eu nu i-am făcut chiar nimic. Da, ok, o să-i bag și eu niște jucători să vină. Alabi. Voi vedeți pe ce să mut. La mine e 0-0. Thomas! Oh, Thomas Müller. Chiar dacă nu e Thomas Müller. Spano intră. Spano a mai jucat. Murai trebuie să intre. Și Grecia ca să nu obosești aici. De fapt, te bag cu un măleac mai mare. Acum mult. Ok, ne-am făcut echipa, s-ar putea să nu ne luăm bătaie pentru că nici nu avem cum. Zic. Zuici. Da, Zuici încărcat tot timpul. 4-5-1. Haideți cum se aranjează așa. Ziceți-mi voi dacă e bine. Aha, deci vă place, hai că e bine. Dacă vă place, e bine. Nu, Alex? Da. Oh, nu. Ok, am jucat bine. Am aici o grămadă de jucători. Tu ai terminat meciul? Da. De ce? Eu nu, eu încă mai am, e 0-0. L-am început, nu știu când l-am început, la... Uite, Cristiano Ronaldo, 2220. Dar chiar nu și asta cât costă? Ronaldo Pompeu, îl iau! Sinclair. Pe stadionul meu? Ce căutați voi pe stadionul meu? Nu vin eu nici o jucătoare. Vrei să vin un jucător? Ce? Nu. Eu nu știu că am echipă bună și nu vreau. Vrei să dă pe VS să încep și tu în meci. Că eu am custom team. Aha! No! Team name. Lung name. S-a terminat prima repriză, Cum sunt bunurile la echipă? Rare. Nu.
Scuzați-mă un pic. Șutul fesios. Scuzați-mă un pic. Dar o să mă duc să fac treaba. Șutul FC. Suceava, hai. Șutul FC Suceava. Sabina de miu. Șutul. Edit the player. Nu, editez. Editez. Îmi dau bani. Unde azi câte ore să-mi fac echipament? Să vreau să fie alb. Deci voi, dacă vă plac echipamentele, mai încă nu știu dacă vă plac, adică lume, sincer nu dacă vă plac. Eu asta le fac cu greu, credeți-mă. Bun, asta a fost și video de azi, mulțumim, la revedere!